astăzi e ziua lui tati meu, așa, și o să vină verișorul meu, prietenii și prietenii de-a mei și bla bla bla. Și o să stăm în living. Și eu vreau să fac un platou cu dulciuri. Un secund, așa l-am șters. Ăsta e outfit-ul meu. Așa. Bluza subțire și blugi. Dar genii scola, pantaloni trapez. Dar par blugi. Așa. Și haideți cu mine să facem platou. Asta e platou în formă de lebeniță. Sunt niște farfurioare de la Pepco, așa se învârt. Și vreau să pun tot felul de dulciuri în ele. O să încep să pun jeleurile astea așa, în formă de păianjen. Le-am șters înainte, dar nu le-am șters așa, probabil. O să vă arăt și cum arată cu jeleurile. Pluto. Am mâncat și eu una, nu mă puteam abține. Aici am pus jeleurile. Mai am 3 compartimente. Așa, o să mai pun biscuiți din ăștia picnic, negri, buni. Latră Pluto. Nu băgați în seamă, Pluto e cățelul meu. Am păchine. Au, nu prea merge, dar... ASMR. Atât am pus. Așa arată biscuiții. Apoi am două. Așa. Apoi. Oreo! Eu ador biscuiții preferate. Nu cred că e, dar... Nu știu. Excuse me. Pluto, te mănânc, mamă. Așa arată oreurile. Așa. Nu mă lătra! Te iubesc! Nu te iubesc, am strigat, sărăcuții. Am strigat cu el mult și vine. Și milă. Așa, și după aia pun bomboane din astea. Choco. Bit. Câteva acolo, câte în cap. Nu? Nu zic bine. Bun. Am câteva. Am băgat și biscuiții picnic. Și o să îi pun unde, o să pun undeva astea, în caz că se termină. Unde oare? Așa, îl pun aici lângă tablou. Cu mai. Tot aici am plâns la poze la grădie, aici nu. Aici era în clasa a doua. Și aici.
Ce din strâmbi aveam. Așa. Bun. Asta trebuie să arunc. Lumânarea. O aici. Nu o las aici. Asta. Și o pun aici. Mai am câteva lumânări, dar eu am o colecție în camera mea. Tu. Bun. Mergem să arunc asta în camera mea. Asta-mi specul. Așa. Uitați-vă ce plin micoșul. Acum trebuie să le arunc imediat. Așa. Mi-am prins becul. Și așa arată masa noastră. Oare să mai duc ceva? Fructe ceva? Da! Bă, imediat revin. Așa, am mai pus alune într-un bol. Le pun și pe astea aici. Și aici o să vreau să duc câteva pahare. Căni. Pahare slash căni. Așa. Vedem ce avem pe aici. Bum! Să vedem ce să duc. Duc căni. Da. Vine. Căni, pahare. Duc pahare, adică. Unul verde pentru verișorul meu. Măi, frate. Ce-s astea? Nu mă întrebați. Am pachine. Și două pentru mine, pentru o prietenă de a mea. Bun. Bun. Și mai duc unul în caz că vine verișoara mea. Bun. Efectiv, e ora, o să văd ora. Nu pot să văd cât e ceasul, că sunt pe filmare, dar... Na, cred că e vreo 12. Ba nu. 11. Ui, sigurat. Revin când ajung în living, fiindcă nu pot să duc paharele și să filmez. Bun, am ajuns. Mai am unul. Și pentru prietenul meu, așa, îmi pun aici paharele. Acilișa. Bun! Așa arată masa noastră. Foarte apetisantă. E foarte, foarte poftă. Să mănânc ceva, dar nu o să mănânc. Să trag ăsta mai încoa. Și ăsta. Bun. Nu, bun, Mariana. Șervețele cu stici. Eu sunt cea mai big fan stici posibilă. Am dus șervețele cu stici dacă le trebuie. Și să vedem ce avem prin cămară. Să ducem de băut. Frică, nu-mi place. Așa. Duc fanta de struguri. Să duc? O să duc fanta de strugurele și o pizza. Mă duce să duc și o pizza, dar nu din cămăruță. Bam! Ei pun pariu că o să bea fanta de strugurele. Mai mult, dar... Anyways. Bun. Și... mă duc să duc
era pe câinii mei, vreți? Și am filmat 10 minute, dar în fine. Asta e Pluto. Plutica! Ăla e Pluto, aia e Leila. Găsă-mi ea! Asta e Pluto. Au, asta e Leila. Pluto! Așa, și Lexi. Mai! Păi eu o țin aici că are puiut și mi-e frică că acum străi, înainte au fost doar Lexi cu Leila. Și ăsta e pițul meu. Mai am un pițu negru. Și mi-e frică să nu facă Pluto ceva cu puiuții. Așa. Și am venit după apă. În shop-ul. De care să duc din asta. Alca. Uite pe pițul meu frumos. Și mai am unul negru. Bun. Rechinii mei. Cei mai bikini. Știu că ne amuzam, dar anyways. Bă, dar trebuie să filmez mult. 20 de minute, cred. Așa. Așa e fără zoom. Facem mai mult fără zoom. Așa. Și aici. Bă, știi trendul ăla? Ești foarte scundă. Ce spuneai? Tu. No, ce spuneai? Bun, pregătesc jocurile. Acum jocurile. Am înșcăripată măstare, nu? Nu m-a zis că vine la 11, efectiv ora 11:37, dar în fine. Asta să văd unde e. Asta îl duc headband. Imediat îl scot și... Unul! Unde e unul? Bine, trebuie să fie unul. Bă, dar nu mai găsesc unul. Nu-i fruți. Ori venit. Ariana. Ai beli ceva. Trebuie să scot headband. Picat ăsta. Așa, uitați, headband. A venit tata. Sau nu? A venit tata. Nu știu cine a venit. A venit tata. Bine, gen așa. Vineri. Or veni și ei. Bă, da, așa că vină. Anyways. Așa. Uite când vin. Nu vin. Bun. Pot să duc în sfârșit. Da, mă vine. Astea. Magazinul de taco. It's raining taco. Foto. Îl pun sus. Mai astea care le-am făcut și eu din foie. Bunga. Unde bunga? La mine bunga. În fine, tapa squish.
urile. Trebuie să le duc pe toate acum. Nu am chef. Nu am niciun chef. Sincer. Nici eu nu mai știu ce fac. Dar trebuie să mă preumblu. Vai pe capul meu. Bun. Și cam